Dacă tot avem o pauză, vorbisem la un moment dat că am un binoclu care mi este foarte drag, despre care aș dori să vă spun câteva lucruri. Spuneam atunci că e un binoclu care are niște caracteristici absolut ieșite din comun. Prima caracteristică, care probabil nu veți întâlni chiar la foarte multe binocluri, este faptul că are dioptrie, setare de dioptrie pentru fiecare ocular în parte. Asta înseamnă că în funcție de prescripția pe care o aveți de la medicul oftalmolog, veți putea să setați fiecare ocular așa cum aveți ochelarii, dacă purtați ochelari. Da? Și atunci nu veți mai avea nevoie de a purta ochelarii atunci când vă uitați pe un binoclu. Setați dioptria pentru fiecare ocular în parte și ați rezolvat problema. A doua caracteristică care este foarte rar întâlnită și care merge foarte bine cu acest sistem de a avea dioptrie pe fiecare ocular în parte, este faptul că funcționează pe un sistem care se numește, sau cel puțin eu îl numesc, nu știu cum îl numesc cei de la IORE, autofocus sau focalizare automată. Ce înseamnă lucrul acesta? După cum vedeți și aici, tipul acesta de binoclu nu are nimic altceva, niciun fel de rotiță de ajustare, în afară de cele două de pe ocular, pe care, așa cum v-am spus, le setezi, după care nu mai ai niciun fel de lucru de făcut. Efectiv, începi să folosești binoclul, da? Deci, după cum vedeți, absolut niciun fel de setare. În schimb, setările sunt individuale pe fiecare ocular în parte. Da? Aveți stângul și dreptul. După cum vedeți, eu nu am încă nevoie de niciun fel de ajustare. Treaba asta cu autofocusul, să insistăm un pic. Veți vedea un efect semănător cu efectul pe care o să-l vedeți la cinematograf în momentul în care vizionați un film 3D. Acel efect de adâncime al imaginii. Ei, același lucru îl veți putea observa și prin acest binoclu. De la 25 de metri până la infinit, practic ochii dumneavoastră fac focalizarea. Marele avantaj al acestui autofocus este faptul că tot timpul vei avea o imagine foarte clară, pentru că ochii noștri sunt cel mai bun sistem de focalizare probabil din lume. Nu cred că există tehnologie care să facă lucrurile să funcționeze mai bine. În primul rând pentru că tehnologia nu poate realiza, încă nu există o conexiune cu creierul nostru, astfel încât să știe unde ne-am dorit noi într-un anumit moment să focalizăm. Și atunci, având acest avantaj de a lăsa ochii noștri să focalizeze, e cu totul altceva. Al doilea lucru foarte important de menționat, pentru vânătoarea pe timp de noapte la lumina lunii, este ceva nemaipomenit. Nu trebuie să vă chinuiți pentru a focaliza. Ce pot să vă spun? Deocamdată singurul producător pe care îl știu care mai face așa ceva și care are acest sistem de autofocus patentat sunt cei de la Steiner. Este vorba de binoclurile Night Hunter, care au exact același sistem, deci se bazează pe aceeași tehnologie. Alt lucru foarte important este combinația aceasta de 7x40. 7x40 permite ca cercul acela luminos care proiectează
imaginea pe retina noastră să aibă diametrul de 7 mm, deci 7 ori 40 sau 8 ori 56 sunt dimensiunile absolut ideale pentru a primi cât mai multă lumină și pentru a nu forța ochii. În general, dacă e să alegeți binocluri de vânătoare, ar fi bine să fie în această combinație de magnificație și dimensiune de obiectiv. Alt lucru foarte important este capacitatea de a îmbunătăți contrastul. O să ne uităm prin acest binoclu și o să vedeți că are o nuanță un pic gălbuie. Din câte știu, sunt mai multe povești legate de treaba asta. Binoclul pe care îl am eu, conform datelor celor de la IOR, nu are sticlă germană Schott, ci în schimb este făcut cu o sticlă rusească în 1978 și este un binoclu militar. Deci are și acele gradații pentru a face calculele de distanță. Cei care folosesc reticule pe lunete tactice probabil știu despre ce este vorba. De asta este și imprimat acest lucru pe reticul pentru a ajuta pe cei din forțele armate să facă aceste calcule. Sticla, contrastul este unul absolut deosebit, permite pe timp de amurg sau la lumina lunii într-o noapte cu lună plină să distingi siluetele sau chiar mult mai multe detalii. Am avut la un moment dat o situație în care am putut vedea fiecare detaliu, bineînțeles, într-o noapte cu lună plină, fiecare detaliu al unui mistreț care se afla la distanța de 70 de metri. Deci combinația asta 7 ori 40 plus sticla și, bineînțeles, tratamentele sticlei care au fost aplicate de producător permit acest lucru. O imagine extraordinar de clară, la fel important partea de autofocus, pentru că nu mai trebuie să stai tu să vezi, eu mă uitam înainte la 100, acum mă uit la 70 de metri și trebuie să refocalizez. Deci avantajul acesta este absolut incredibil. Nu mai trebuie să schimbi focalizarea. Dacă ești în condiții, te afli în teren și condițiile de iluminare sunt slabe, a te uita la 150 de metri și apoi a schimba rapid direcția și a te uita la ceva care este la 70 de metri, se face fără niciun fel de efort. Bun, alt lucru, în afară de sticlă, durabilitatea, felul în care este făcut este absolut excepțional. Deci el este un binoclu care nu, până acum, săracul nu a primit niciun fel de, știu eu, gentuță în care să-l port. Efectiv îl pun în rucsacul pe care îl am și atât. Asta e toată, cum să spun, grija care eu acord. Nu primește mai mult de atât și asta este condiția lui de astăzi, ăsta este felul în care arată. Sticla este absolut, după cum vedeți, impecabilă, nu are niciun fel de zgârietură. Este un lucru fără de care nu aș merge niciodată la vânătoare. Tot timpul am avut nevoie de el, tot timpul și-a făcut treaba extraordinar de bine și nu m-aș despărți niciodată de el. Sper că v-a plăcut ceea ce v-am prezentat. Am să fac un material separat într-o zi în care condițiile vor fi cele care trebuie și atunci ne vom uita prin acest binoclu și o să încercăm să evaluăm sau să evaluați dumneavoastră, să vă dați cu părerea, să vedeți cum anume se vede prin acest binoclu, care este calitatea imaginii și felul în care realizează contrastul sau cum veți, nu știu, evalua dumneavoastră contrastul față de alte binocluri prin care v-ați uitat.
Nu uitați să dați un like, nu uitați mai ales să faceți subscribe dacă nu ați făcut-o încă, pentru că asta ne ajută foarte mult în a aduce mai multe materiale către dumneavoastră. Toate cele bune până data viitoare!